Salutare iar la toți! Iară, din nou! Vreau să discut un pic, iară, stau cu casca în ureche și ascult cartea despre care v-am povestit și în video trecut. Și ne-a venit un gând că noi suntem atât de puternici, atât de purtători de putere universală, că pur și simplu nu putem să ne închipuim într-un moment dat. Eu să vorbesc așa cum știu eu, cum cred eu că e corect. Nu știu, și priniți vocabularul meu așa cum îl vedeți. Chestia nu e numai vocabularul meu, dar chestia e și vreau eu să spun e ca să ajung în sufletele voastre, ca să ajung în înțelegerea voastră. Niște chestii mărunte care ne schimbă viața la toți. Dar nici nu poți să le numești mărunte, pentru că lucrurile despre care vreau să spun, ele sunt foarte mari. E un univers întreg. Aici e implicat un univers întreg care m-a împins. Chestia asta că eu acum fac video ăsta, totul eu totul e un lucru care tot universul a făcut din mine, ca eu să pot să redau ce sunt, ce cred eu și este. Eu în asta cred și dacă crezi în asta, înseamnă că asta este. Așa este. N-are importanță că cineva poate să spună că nu e așa, e altfel. Dar dacă eu cred în asta înseamnă că așa este pentru mine. Și, dar vreau să vă aduc la cunoștință niște lucruri care să înțelegeți că și pentru la voi exact așa funcționează. Dar și m-a făcut să fac video ăsta, e un gând care o stârnit așa un pic de interes. Și nu numai un pic, dar chiar un interes interesant. În fine, vreau să vă spun despre ce vorba. Știți persoanele care le vedeți pe Instagram sau le vedeți în, nu știu, diferite reviste super bogate, persoanele super inteligente și persoanele care au făcut mult mai mult în viața asta pentru a... Nu că au făcut mult mai mult, dar au descoperit și au pus pe tava societății, majoritatea societăților au pus pe tava majoritatea societăților niște lucruri fundamentale care ele ajută și în ziua de azi orice nu știu, universitate, de exemplu, de matematică, da? Sunt persoane în matematică care au găsit răspuns la niște lucruri foarte esențiale. Și cum să simțul ăsta a lor, cum ei se simt în pielea lor și cum se simt persoanele cele bogate sau poate nu bogate, poate de succes, cum se simt ei în pielea lor. De succes la noi multe ori persoanele de succes în capul nostru și în viziunea noastră sunt persoanele care
care au bani, care au, nu știu, și bogății, nu știu, și mașini, nu știu, și averi. Și toți știm că mulți dintre ei totuși sunt supărați cu viața lor. Nu sunt mulțumiți. Au făcut atâtea și așteaptă din altă parte să vină, să spună da, mulțumesc, sau da, ai făcut pentru mine nu știu și, sau ai făcut pentru mine nu știu cum. În schimb, persoanele care au descoperit și au fost implicate cu sufletul și cu dorința și cu mintea și cu tot, au fost implicate de a descoperi o formulă în matematică. Persoanele acelea poți să nu-i vezi în branduri, nu știu, poți să-i vezi pur și simplu niște oameni simpli care ei se îmbracă ca să nu-i se vadă puța, să încalță ca să nu-i și ei frică, sau să îmbracă ca să nu-i și ei frică, sau nu știu, îi vezi simple, de tot simple, absolut simple, fără mașini, fără bijuterii, pur și simplu poți să-i vezi câteodată cu stilou în mână și cu un caiet vechi unde ei își scriu gânduri. Și pentru dânsii asta e tot. Caietul ăla e plin de înțeles, e plin de multe alte chestii care îi ajută pe dânsii să trăiască fericiți. Noi căutăm fericire. Și mulți trăiesc în iluzia că fericirea e în lucruri scumpe, fericirea e în lucruri... Astea da, sunt fericiri. Sunt de acord, 100%. Sunt fericiri, dar pe moment. Sunt fericiri care, nu știu, care foarte repede poate să dispară. Sunt fericiri care, nu știu, sunt niște impulsuri, niște lumini așa, pac, și au trecut ca o clipă fericirea asta. De exemplu, ți-ai luat o mașină nouă, tu ești fericit o zi, ești 2, 3, 4. Dar peste o lună e ceva obișnuit, nu e fericire. Așa, n-are importanță, poate să fie un Rolls Royce, poate să fie un Ferrari sau poate să fie o simplă mașină. Mașina aceea îți face numai un lucru. Te duce dintr-o parte în alta și îți spune statutul tău, cumva care tu crezi că asta sunt eu. Nu. Dar oamenii care fac matematică, care fac filozofie și ei sunt implicați 100% în chestia asta, lor nu le trebuie nimic, lor le trebuie matematica și filozofia. Și acolo sunt fericiți. Eu nu vreau să spun că nu trebuie să mergem spre a ne realiza scopurile de a obține lucruri materiale în lumea asta. Eu vreau să spun că noi trebuie să putem reuși să obținem fericirea și bucuria. Bucuria, să fii bucuros că tu ai posibilitatea de a face alți oameni bucuroși, de a face alți oameni fericiți. Dar fericirea, iară, nu poți să spui fericirea ca ceva unde ai ajuns. Fericirea mereu e un proces, mereu e o состояние, nu știu cum se spune în română, состояние. În fine, fericirea e o состояние de a fi fericit, de a alege, e o alegere fericire, tu îți alegi și bucuros și tu îți alegi și supărat sau tu îți alegi și depresie. Tu îți alegi. Chestia că el apare din exterior, depresia poate să apară
niște lucruri simple care pur și simplu nu te-ai realizat. Nu ți-ai realizat scopurile tale sau nu ți-ai realizat ceva în viață sau depresia poate și că a dispărut cineva din viața ta și n-ai reușit să-i spui lui ce ești simței. Și eu și aici am vrut totuși până la urmă să spun că n-are importanță și om ești. N-are importanță și om ești. Fiecare din noi, fiecare absolut, cel mai bogat, cel mai sărac, cel mai, nu știu, trădat. Toți avem o singură chestie în noi care poți să o numești univers. Noi suntem creatori la tot ce facem. Noi suntem creatori la tot ce avem. Noi suntem creatori la noi suntem deja, noi deamul suntem creatori. Noi ne-am creat viața noastră așa până în momentul ăsta. Când ne-au dat părinții viața și am ajuns în momentul ăsta, asta e ok. Dar după și părinții, după ce începi tu să realizezi că poți să faci, să creezi lucruri. Noi așa am venit, noi am venit creatori pe lumea asta. Noi de mici copii am început să fim creatori. Noi de mici copii am început să creăm viața noastră inconștient, pentru că legea Universului e automat, cum ai suflet în tine, cum ai ieșit pe lume, tu automat începi să creezi. La tine în cap, chiar și când ești cel mai mic, când ești mic, crezi că nu ești conștient, dar conștiința ta e o chestie care ea să vină pe parcurs, după ce să înțelegi niște lucruri esențiale. Da, automat, cum ai apărut pe lume, tu începi să creezi, tu începi să vizualizezi lucruri. Chiar și în momentul când tu dormi, tu vizualizezi niște lucruri. Dar asta e inconștient. Dar ce aici putem schimba noi în viața asta? Noi putem conștient să vizualizăm lucruri. Cu conștiința noastră care o avem, putem să schimbăm lumea asta. Cu conștiința noastră care o avem, putem să schimbăm lumea noastră interioară. Asta e una dintre cele mai importante. Lumea noastră interioară e o fracție de lumină, pentru că noi toți suntem lumină. Și cum am ajuns la gândul ăsta că suntem toți lumină? Pentru că cea mai mică particulă din orice cea mai mică particula de subatom, particula de cea mai mică, acolo nu e nimic. În particula aceea nu e nimic. Și totodată este tot. Asta și-am vrut să spun. Și oamenii, el e bogat sau el e sărac, oricum poate să are acces în orice moment să fie el, să fie o persoană creatoare. Și aici suntem toți. Suntem niște creatori de situații, suntem creatori de viață, suntem creatori de tot. Putem să creăm orice, absolut orice. Încercați numai să închideți ochii și să-ți imaginezi
și să-ți imaginezi cine ești. Ce bătușă, nu știu ce pieză, da, asta. E ca prima prostie care a spus. Noi suntem creatorii vieții noastre. Și vă sfătui pe toți să închideți ochii. Nu numai decât să stai așezat undeva în poza lotus sau în altă poză. Pur și simplu închideți ochii și începeți să vizualizați așa cine vreți să știți. Da, să o vizualizați în felul că și te-a spune cuvintele, puteți să le spuneți în glas tare. Nu nicio problemă. De a spune cuvintele că tu ești acum. Nu că e să fii. Pentru că tu acum existi. Tu existi numai în momentul ăsta. Tu nu ești nici în trecut, tu nu ești nici în viitor. Da, mintea poate să fie și în trecut și în viitor. Dar asta nu e nimic exact. Exact e și-o trecut și nu poți schimba. Și viitorul nu e ceva exact cum poate să fie exact așa cum ți-ai dorit tu. Viitorul o să fie numai așa cum să-l creezi tu. Și vreau să vă aduc la cunoștință că voi sunteți totul pentru voi în viața asta. Nu există cineva mai important ca voi. Nu poate să-ți facă cineva pentru tine lucruri sau să-ți facă cineva pentru tine lucruri, asta e ok, da, poate să-ți facă pentru tine cineva ceva. Dar tot cu dorința ta. Tot tu atragi chestia aia. Chestia care că cumva tu atragi lucrurile să se întâmple în viața ta, oricum. Nu e altcineva care poate să atragă lucruri pentru tine. Numai tu atragi lucruri pentru tine. Și viața ta e alcătuită, și viața mea e, la rândul meu, e alcătuită numai dintre aceea și-am făcut eu până acum și a să fie alcătuită în viitor numai și să fac eu acum. Altfel n-are cum să fie. Eu acum, dacă să încerc să-mi schimb viața, eu pot să o schimb numai prin a atrage alte lucruri. Fiecare chestie care se întâmplă în viața mea și în viața la fiecare e o adunare de multe momente sacre, poți să zici. Pentru că sacru e ceva care e foarte scump. Dar și cel mai scump în viața noastră e asta că noi suntem. Noi suntem acum și cine să vadă video-ul ăsta, chiar vă rog, nu știu, nu știu. Cine să vadă video, încercați să faceți ceva. Încercați să vă vizualizați dorințele și scrieți într-astfel. Pentru că oamenii simpli și oamenii complicați e tot aceeași. Un om simplu, el poate să-și arăt prin afară că e simplu, dar el poate să sufere mult în interior. Asta, eu vă îndemn să faceți lucrurile corect și să vă alegeți viața care o doriți.
Pași afară!